dragii mei, fiindcă ați întemeiat, iată, o familie. E bine să porniți la drum cu binecuvântarea Preacurată Fecioară Maria, ca ea să fie o crotitoare a familiei voastre. De aceea e bine să vă consfințiți inimii ei neprienite și să rostiți după mine această rugăciune. Ea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, prin zămislirea ta neprihănită, prin suferințele și patimile de pe cruce ale lui Iisus, prin suferințele și patimile de pe cruce ale lui Iisus, venim cu adâncă smerenie, și cu mare încredere să ne consfințim inimii tale neprihănite. Dorim cuvânt drept și sincer, ca Iisus să triumfe în noi prin inima ta. Răul, minciuna și păcatul să se nimicească, iar iubirea, credința, adevărul să strălucească. Inimă neprihănită, milostivă și iubitoare, te așezăm în locul păcatelor noastre. Fii în veci iubită și triumfătoare.